Iată, care fabulă cu un căcat. Vorbesc serios. Și ea sună cam așa, zice, a fost odată un căcat mare, obraznic și moțat. Și îl dușmăneau căcații toți, că numai el era cu moț. Dar într-o zi un câine flămând și gamețit s-a dat la el și l-a înghițit. A stat o zi, l-a digerat și apoi iară la căcat, dar fără moț. Apoi deau de el căcații toți. Morala, să nu te încrede în soartă și nu fii moțat, să-l ajungi în viață ca acest căcat. Asta e fabula. Cum e, pe cuvântul meu era, Nu ți avansară ca aia anualității cu pisica și șobolanul. Eu am scris o fabulă, se numește Pisica și șobolanul și e autentică. Spune, ori de câte ori Ileana făcea beata vreo greșeală, maică sau o dojenește și îi mai face și o morală. Păi Ileana o fi cu minte, de nu ești ascultătoare, o să-ți crească fata mami o pisică între picioare. Timpul își torcea puiorul, dar Ileana n-are frică, că deși creștea adesea, nu-i creștea nici o pisică. Până într-o zi de vară, când cuprinsă de un fior, observă că între picioare îi creștea un pufușor. Și așa seara de seară, întâmplarea în care îi scoate pe Ion, vecin în deal mai de sus cu două case. Dar ce cu tine, pe Ileana, nu cumva a șenit norocul? Ce da, de unde, mă, Ionele, doar m-a părăsit norocul. Și dă-mi vorbă, în vorbă-i povestit din firapăr întâmplarea cu blestemul și amarul adevăr. Ce nu-i nimic ca pe Ileana, și pe mine acum un an m-a fost blestem, am mâncat de cresc cu un șobolan. Și ai zice pe Ileana, dacă am dat noi șobolanul să-l înghită pisicuța, i-a mai putut amarul. Îi răspunse fata, dar să nu facă vreun rău, că ți-o fi păcat și ție, o de Dumnezeu. E, treaba nu fu prea ușoară, pisicuța era cam mică, șobolanul mult prea mare pentru asemenea pisică, însă cu bunăvoință și sforțare pe uși prea puțină reușește pe pisică să o vadă cu gura plină. Și atunci de bucurie strigă Ileana veselită, brava, brava, Ionele, dă-i să ghită, dă-i să ghită! Și morala ne învață că într-o gură de pisică intră viu și este mort orice șobolan ce zic. Fabule cu capsă.